Material realizat în cadrul proiectului Classis. Pentru stabilirea coeficienților reacțiile redox, să ne reamintim. Numărul de oxidare, NO, reprezintă sarcina ionului într-un compus ionic sau sarcina formală a unui atom într-un compus covalent. Reacția redox este procesul chimic în care au loc simultan două semiprocese, numite reducere și oxidare. În figura de mai jos observăm că natriul se oxidează și fluorul se reduce pentru a forma fluorura de natriu. Oxidarea reprezintă procesul în care o specie chimică cedează electroni. Agentul reducător este specia chimică ce se oxidează. Reducerea este procesul în care o specie chimică acceptă electroni. Agentul oxidant este specia chimică ce se reduce. Într-o reacție redox, numărul electronilor cedați este egal cu numărul electronilor acceptați. Reguli de stabilire a numărului de oxidare. Numărul de oxidare pentru o substanță simplă este egal cu 0. Numărul de oxidare al hidrogenului este egal cu +1, cu excepția hidrurilor unde este -1. Numărul de oxidare al oxigenului este egal cu -2, cu excepția peroxidilor unde este -1. Numărul de oxidare pentru ion este egal cu sarcina ionului. Suma numerelor de oxidare ale tuturor atomelor elementelor componente dintr-o substanță neutră este 0. Și avem un exemplu de calcul. Dacă vrem să stabilim numărul de oxidare al sulfului în acidul sulfuric, notăm cu X acest număr de oxidare. Din formula acidului sulfuric găsim că am +2 la hidrogen și cu -2 ori 4, -8 la oxigen, adunate ne dă -6. Deci sulful trebuie să aibă numărul de oxidare +6 ca suma tuturor numerelor de oxidare să ne dea 0. Vom parcurge împreună etapele de stabilire a coeficienților redox pentru reacția de oxidare a carbonului cu acid azotic concentrat. Mai întâi se notează ecuația reacției chimice. Se scriu corect reactanții și produsii de reacții. Apoi se stabilesc conform regulilor numerele de oxidare ale elementelor. În continuare, se stabilesc elementele care își schimbă numerele de oxidare și se scrie transferul de electroni. Carbonul cedează 4 electroni, se oxidează și este agentul reducător. Azotul acceptă 3 electroni, se reduce și este agentul oxidant. La pasul 4 se egalează numărul electronilor cedați cu numărul electronilor acceptați. Acest lucru se face înmulțind reacția de oxidare cu 3 și reacția de reducere cu 4. În etapa 5 se notează coeficienții reactanților și produselor care conțin elementele participante la redox. Astfel, unde avem carbon, înmulțim cu 3, iar unde avem azot, înmulțim cu 4. În etapa 6 se egalează restul atomelor prin verificarea fiecărui element chimic. Pentru ecuația noastră observăm că trebuie să punem coeficientul 2 în fața AB pentru a stabili egalitatea. Temă. Scrieți ecuațiile proceselor redox ce au loc, precizând agentul oxidant și agentul reducător. Notați coeficienții stoichiometrici corespunzători.